Singurii care trebuie să-și asume riscuri fără a fi proprietari și fără măsuri suplimentare de asigurare sunt cetățenii prinși în hora ANL. Vlad Bucurescu este unul dintre cei care au acceptat să semneze declarația controversată. Nu avea de ales. Stă cu banii blocați în bancă din 2003, anul când a demarat legendarul proiect Coandă, iar situația sa familială este practic cea a unui caz social. Noi ne tot dorim să avem această casă și, practic, dorința s-a transformat în disperare. Aș spune că stau unde apuc, cu un copil mic și cu soția mea și am și o bunică în întreținere, deci 4 persoane, care ar trebui să stăm în această casă. Ca și ceilalți norocoși care au contractat locuințe în cartierul Coandă, Vlad Bucurescu a trebuit să depună un avans la semnarea contractului. Nu avea banii, așa că părinții lui au vândut casa veche în care locuiau, iar suma a rămas în bancă în toți acești ani. Cu toate acestea, lucrările la imobilul lui au fost oprite de mult. Vlad spune că va fi nevoit să se mute în casă în orice condiții, pentru că în curând nu îi va mai rămâne decât alternativa de a dormi sub cerul liber. Observați că sunt bucăți care cad din acoperiș, mă rog, se dezintegrează din cauza că este ignorată pur și simplu, ca de altfel toate construcțiile din această zonă. De cât timp nu se mai lucrează la casa aceasta? Se fac 10 luni de când a fost abandonată, din cauza că antreprenorul, din câte am înțeles, are foarte multe locuințe de construit în acest cartier, poate dubios de multe. Vlad spune că n-a întâmpinat piedici doar de la ANL, ci și din partea funcționarilor băncii. I-au trebuit 2 ani și jumătate ca să obțină creditul. După toate acestea, a acceptat orice risc. Ați semnat declarația la bancă? Da, aici este o poveste care mi se pare dubioasă și reiau ideea cu disperarea. Am semnat-o din disperare. Este o hârtie foarte dubioasă pentru că doar BCR-ul a impus-o dintre toate băncile creditoare, practic se spală pe mâini de orice fel de responsabilitate și suntem obligați să ne asumăm toate riscurile posibile dacă, Doamne ferește, acest teren e revendicat. Mie mi s-a părut dubios, dar neavând altă opțiune, pentru că mi s-a spus clar, nu-ți dăm creditul, nu-ți începe casa, a trebuit să fac acest pas. E adevărat că am vrut să venim undeva unde este mai bine și mai civilizat, dar iată că uneori e o țeapă foarte mare de la stat dacă nu ești atent. Beneficiarii de case au pierdut pentru că orizontul lor de așteptare s-a depărtat foarte mult, unde trebuia să termine deja proiectul, ar trebui să fie gata acum. El ne mai duce spre o limită de încă 2 ani. Au pierdut constructorii foarte mult pentru că s-au angajat și au semnat niște contracte la un curs de aproape 40 de mii, cum era atunci, euro sau 4 lei, să spunem, în prețurile de astăzi, și a ajuns la 32-33 și el este obligat să execute lucrarea. Am încercat, în condițiile în care prețul la materiale a crescut cu 40-50%, la altele chiar s-a dublat. Pierde ANL-ul pentru că acest cartier a creat foarte multă imagine negativă pe instituție. Pierde ministerul, pierde toată lumea. Ei, chiar atât de păgubos să fie proiectul Henri Coandă? Nu pentru toți. În fond, băncile nu au a se plânge, iar ANL-ul nu pare foarte afectat de imaginea negativă care îi se creează. Dacă ar fi fost, după anchetele noastre precedente, lucrurile s-ar fi îndreptat poate într-o măsură mai mare, iar a compara pierderea în materie de imagine a unei instituții cu pierderea unor ani din viața oamenilor este de-a dreptul cinic. Ceea ce mi se pare mie dureros este că eu ar fi trebuit să stau aici cu familia mea, copilul meu ar fi trebuit să se nască aici sau măcar să se joace acum aici, dacă aveam această locuință și nu numai că nu s-a întâmplat asta, dar eu sunt mai pesimist din fire și nu văd încă luminița aceea de la capătul tunelului, cel puțin nu deocamdată.